Să presupunem că în mijlocul pustietății dai peste un gard care îți blochează calea. Ce faci? Îl dărâm pentru a-ți continua drumul? Sau te oprești și te gândești serios la motivul pentru care a fost ridicat? Gardul lui Chesterton este o regulă simplă ce sugerează că nu ar trebui să distrugi un gard, să schimbi o regulă sau să renunți la o tradiție până nu înțelegi de ce au fost create inițial. Conform acestui principiu, gardurile au un scop, au fost atent planificate, iar construcția lor a costat timp și bani. Cineva trebuie să fie avut un motiv pentru a crede că ridicarea gardului este o idee bună. Așadar, ce se întâmplă dacă îl dărâmăm? Antreprenorului Steve Blank îi place să atragă atenția asupra faptului că, atunci când startup-urile angajează primul director financiar, acesta dorește să arate că este proactiv și reduce costurile. Unii merg atât de departe încât calculează până și cheltuielile gustărilor gratuite oferite angajaților, pentru care încep să perceapă o mică taxă. Evident, angajații pot plăti, dar nu le place această schimbare în cultura organizației. Astfel mulți ar putea pleca. Așadar, firma economisește câțiva bănuți pe arahide, dar cheltuiește mii de dolari angajând noi ingineri. Iar acest lucru se întâmplă deoarece reformatorul nu a înțeles scopul politicii eliminate. Un exemplu mai tragic de reformă greșită a fost Marele Salt înainte al Chinei, dintre 1958 și 1962. Una dintre inițiativele sale a fost campania împotriva celor patru dăunători, pentru eliminarea tuturor țânțarilor, muștelor, șobolanilor și chiar a vrăbilor, bănuite că fură grâul de pe câmp. Astfel, milioane de oameni au făcut zgomot, lovind în vase și oale, pentru a împiedica vrăbiile să se odihnească, extenuându-le până la moarte. Unii pur și simplu împușcau păsările care zburau, iar alții distrugeau cuiburile și le spărgeau ouăle. Campania a funcționat și a dus aproape de extincție populația de vrăbi din China. Dar cum rămâne cu urmările neintenționate ale acestui lucru? Fără vrăbi pentru a le putea mânca, populațiile de lăcuste au explodat, invadând țara și agravând problemele cauzate de alte reforme. Consecința a fost marea foamete din China, una dintre cele mai mari dezastre create de om, cu zeci de milioane de morți. Poate că toți cei care vor să se rupă de tradiții sau să reformeze normele ar trebui să învețe această scurtă frază din 1929 a filozofului G.K. Chesterton. În privința reformării lucrurilor, spre deosebire de deformarea lor, există un principiu simplu și clar. Să zicem de dragul simplificării că un gard sau o poartă este construită de-a lungul unei străzi. Reformatorul mai modern se apropie de ea și spune: nu-i văd utilitatea, haideți să o îndepărtăm. La care reformatorul mai inteligent va face bine să răspundă: dacă nu-i vezi utilitatea, cu siguranță nu te voi lăsa să o distrugi. Pleacă și mai gândește-te. Apoi atunci când te întorci și îmi vei spune că îi înțelegi sensul, îți voi permite să o distrugi. Ce credeți? Este apărarea conservatorismului, conform lui Chesterton, un principiu bun de urmat? Sau e nevoie și de oameni care să demoleze structurile vechi, chiar dacă nu înțeleg pe deplin motivul pentru care au fost construite? Împărtășiți-vă părerile în comentarii! Dacă vă place modul în care explicăm idei complicate prin animații simple, puteți să ne susțineți. Vizitați patreon.com/sprouts ca să vedeți cum funcționează și despre ce-i vorba. Sperăm să ne vedem acolo! Și dacă sunteți părinți sau profesori, verificați site-ul nostru sproutschool.com, unde puteți găsi informații despre această lecție, cât și alte lecții video, plus resurse suplimentare și activități pentru clasă.